le lăsau să respire. Dar eu cred că în legătură cu cărțile acestea salvate de la uitare, trebuie să facem un fel de respirație gură la gură, adică să unim respirațiile noastre cu respirațiile cărții. Și în acest fel, ceea ce am făcut va fi întreg. Dacă adunăm cărți, vom ajuta ca ele să fie deschise. Vom ajuta ca ele să învingă din nou așa cum au învins de fiecare dată. Să știți că ele, cărțile, nu o să ne uite pe noi niciodată. O să fie însoțitorii noștri, așa cum când vin pescărușii, știi că se apropie țără. Atunci când găsești o carte, înseamnă că nu ești atât de singur. Și câtă vreme ai capacitatea de deschide o carte, înseamnă că încă ești modest și n-ai căzut în păcatul tău. Pentru că a deschide o carte este un semn că nu ți ești de ajuns și că atunci când vrei să te mulțumești, știi unde să întinzi mâna, să cauți și să găsești. Sunt foarte bucuros că aici, la Organizația de Tineret, am găsit o astfel de inițiativă atât de mobilă, atât de priviitoare și pe care sper să o ducem peste tot în toată țara și dincolo de celelalte principii liberale pe care le-am evocat, să spunem că diferența între liberalismul secolului 21 și liberalismul secolului 19 este că în secolul 19 liberalismul vedea pe om abstract, ca individ, egal cu ceilalți, în jocul pieței și în fața legilor, și că liberalismul secolului 21 vede pe om ca o combinare între individul abstract și persoana cu harul lucidității, care are emoțiile sale și care trebuie respectată ca o instituție egală cu statul și la care toate regulile trebuie să se plieze dacă vor să-i păstreze demnitatea și nu să o umilească. Și până la urmă, după ce am făcut toate astea, sunt foarte bucuros să vin și la lansarea cărților pe care dumneavoastră le-ați scris. Avem aici un scânt traducător pe domnul Sorin Paliga, care este un mare erudit din câteva limbi despre care noi credem că sunt o boală de gât și nu o limbă. Mă refer la cepe, de exemplu, sau la slovacă, sau la poloneză. Dar avem un om care eu aș vrea ca într-o bună zi să facem și lansări din cărțile pe care le-ați scris voi, pentru că vă rog să mă credeți, și eu scriu pentru că mi-e teamă de moarte, și îmi dau seama că fie carte pe care o scriu este izbăvită. Când eu o să mă duc, ele vor rămâne în urmă. Ca și cum ai, în clipa în care simți că nu mai poți să te înalți, trebuie să dai ceva din tine, să sacrifici ceva din tine ca să poți să mergi mai departe. O carte este un fel de a rupe ceva din tine, dar de a fi autentic. Eu cred că dacă cei care m-au anchetat ar fi știut că scriu versuri, ar trebui să mă pună să-mi scriu declarațiile în versuri, pentru că în versuri nu pot să minți. Decât dacă ești Adrian Păunescu. Deci și Adrian Păunescu are câteva poezii extraordinare. Când obosea de a fi sincer, mai tinere, mai tinere. Poeții și guvernanții nu trebuie să gândească cu clasare. Guvernanții trebuie să facă și poeții trebuie să scrie. Da. Guvernul nostru gândește cu clasare și din cauza asta e la Da. Bine. Așa, ia să vedem acum. Cine sunt premii? Să știți că îmi dau seama că nu sunt dintre cărțile pe care le-ați fi aruncat dacă v-ați fi mutat dintr-un loc. Asta era și ideea. Domnul Crece ne-a oferit peste 100 de... Nu crezi? De rău în natură. Crece-o. Dar acum. Tererul, ca semințe, despre inginer, Dar spuneți, bănuiesc că cei care le-au adus nu sunt toate cărțile din asta. Cum au selectat ce cărți să aducă și ce cărți să păstreze? Am făcut loc pe care fac.